Haide mă, sări! Dă-te mă mai așa, mă. Vede aici bulani, uite m-am murdărit mâncat. Hai bă, că și eu m-am murdărit, sări! Băi, dacă mă duc crace. Hai mă, că nu te duc, fă cum am făcut eu. Eu uite unde m-a dus el, bă, ne plimbăm bicicleta prin normoale. Dă-te așa, mă. Poate mă duc de la mea. Hai bă, sări! Dă-te așa, mă, că n-au alări. Da. Hai. Mai încolo, băi. Hai mă, că nu se întâmplă nimic. Mama mea! Ia uite, bă! Băi, prosul nu m-a băgat eu aici, bă, mâncați și pula ta. Mamă, să-mi bag. Ia mă. Ce dracu ia? M-ai băgat în mult.